Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Ce mesaje are Universul să-ți transmită în acest moment când tu ai intrat pe acest videoclip? Wow! Și avem așa, iubire. Da? Deci acest mesaj e foarte, foarte puternic pentru tine. Ți se cere ca în acest moment să dai dovadă de iubire față de tine, față de ceilalți, față de oamenii din jurul tău, la modul general vorbind. Și de asemenea, ce mai văd eu aici foarte puternic e faptul că este o perioadă în care ți se pot oferi diferite semne. Da? Poate ți se spune ca în cuvintele tale să fie mai multă afecțiune, să fie mai multă iubire. Hai să vedem în continuare. Avem așa, divinitatea te va ajuta să recunoști semnele și miracolele. Frumos. Hai să vedem încă un mesaj. Au ieșit mai multe. Tot din oracolul iubirii și avem așa, vise. Împărtășește-ți visele cu celălalt și încurajați-vă reciproc ca ele să devină realitate. Foarte frumos. Deci ți se cere aici să crezi în visul celuilalt, ți se cere de asemenea să vă încurajați reciproc pentru a reuși să dobândiți un anumit statut în relație sau pentru a reuși să dobândiți fiecare ceea ce vă doriți. E ca și cum ți se cere aici în general, da, să fii foarte, foarte atent la ceea ce își doresc ceilalți și să îi încurajezi. Apoi avem teste, puterile și slăbiciunile tale sunt testate. Da? Puterile și slăbiciunile tale sunt testate. Posibil să fie vorba și despre un test într-o relație sau în general în viața ta. Uite, tu poți fi supus unui test. Bun, hai să vedem următorul mesaj. Este conexiune. Conexiunea ta este eternă și nu poate să fie ruptă. Frumos. Deci aici este clar vorba despre o legătură foarte puternică între tine și o anumită persoană, poate chiar la care te gândești. Pentru unii simt aici să vă transmit că e ca un fel de legătură karmică, da? Deci e ceva foarte puternic, ceva ce nu poate să fie rupt chiar atât de ușor. Bun. La baza pachetului avem cuvântul respect, da? Că respectă-ți relațiile. Se pare că această idee de respect este foarte puternic aspectată între tine și ceilalți. De asemenea, ți se cere să îi ajuți pe ceilalți mult mai mult, ți se cere să îi respecti pe ceilalți mult mai mult. Bun, hai să vedem acum și un mesaj din oracolul lunii. Ce trebuie tu să știi în acest moment? Bun. Și avem așa, nimic nu este făcut din piatră. Da? Deci totul se poate schimba. Deci lucruri aici care se schimbă într-o direcție diferită pentru sufletul tău. Iar apoi avem munca ta începe să scadă, da? Avem o lună nouă în Capricorn. Deci aici poate să fie vorba despre un nou statut sau poate să fie vorba despre un nou proiect în legătură cu ceva ce tu iubești foarte, foarte mult. Pentru unii dintre voi m-aș mai gândi că sunteți într-o perioadă în care începeți să vedeți totul diferit. Avem așa, crede în imposibil. Da? Deci ți se cere aici să ai o încredere foarte, foarte mare în visul tău, în partenerul tău sau în ideea aceasta de a-ți găsi o persoană potrivită pentru tine. Bun, hai să vedem acum ce spune și oracolul unicornilor. Da? Este un oracol nou, e prima oară când îl folosesc cu voi. Ia să vedem ce mesaje are acest oracol pentru tine în acest moment. Ce trebuie tu să știi? Wow! Ok. Văd aici pe cineva foarte curajos. Da? Cineva foarte curajos, poate să fie vorba despre o persoană care se avântă așa cu capul înainte, dar este și o persoană care poate să fie avertizată, da? Dintr-un anumit punct de vedere. Apoi avem compasiune.
Deci ți se cere poate să dai dovadă de compasiune și de curaj în fața unor inamici sau în fața unor obstacole pe care tu le întâmpini. Mai vreau un mesaj. Avem așa, echilibru. Este clar că tu aici vei reuși să-ți găsești acest echilibru interior. Vei reuși să găsești poate chiar un echilibru între planul spiritual și planul material. Simt aici că e ca și cum reușești să-ți găsești liniștea ta interioară. Și din nou avem un apel la inocență. Da? Deci la ideea de liniște, la ideea de sinceritate. Pentru unii simt aici că e ca și cum vă este amenințat puțin acest echilibru interior. Avem zeitate și intenție. Unii e posibil să aveți în voi o putere mult mai mare decât vă imaginați și de asemenea ce mai văd aici e că puterea intenției poate să fie foarte, foarte mare, ca și cum intenționezi să faci ceva și acel lucru se materializează extrem de rapid. Bun, hai să mai vedem aici și un mesaj din partea acestui oracol, da? Care are o energie foarte puternică feminină. Hai să vedem. Și apoi vedem ce spune și tarotul. A ieșit un mesaj, primăvară, un timp pentru reînnoire. Un timp pentru reînnoire, e ca și cum ți se cere să-ți dai un refresh în viața ta. E ca și cum ți se cere aici să mergi spre o altă direcție. Ți se cere să acționezi într-un mod diferit. E ca o prospețime. Apoi avem coiotul, ți se spune să arăți umor. Râsul este medicina ta, deci ți se spune aici să râzi, ți se cere aici să te bucuri de viață, să glumești, poate chiar să te uiți la comedii sau poate chiar să iei lucrurile mai în glumă, pentru că în unele cazuri eu simt aici că unii dintre voi luați totul prea în serios, da? Și e ca și cum vi se cere să vă mai și bucurați poate de lucrurile mărunte pe care le aveți în preajmă. Mai vreau un mesaj, hopa, și au ieșit iar multe. Și avem așa, toate posibilitățile sau multă putere deschid dansul sincronicităților. Posibil aici ca din acest moment să se deschidă în viața ta o poartă a sincronicităților, adică să începi să experimentezi tot felul de evenimente importante, evenimente care pur și simplu se leagă între ele ca prin magie și posibil ca acestea să-ți atragă mai mult atenția față de cum a fost până acum. Apoi avem așa, vindecare, te sprijin în calea ta către vindecare. Deci aici e clar că tu ai un sprijin foarte mare din punct de vedere energetic în acest moment pentru a te vindeca, pentru a te repara tu pe tine sau pentru a repara pe cineva, pentru a acționa într-un anumit mod, iar apoi avem o iubire necondiționată. Îți reamintesc magia iubirii. Tu ești binecuvântat, avem aici. Deci, oricum ar fi, ne întoarcem la ideea de iubire. Da? Exact prima carte care a început. Aici este despre a te iubi mai mult pe tine, despre a iubi mai mult viața, despre a iubi mai mult tot ceea ce tu ai în jurul tău. Asta e foarte, foarte, foarte important din ce văd eu. Vreau să vedem acum un mesaj din acest oracol, din acest tarot. E un tarot nou, da? Prima oară tot cu voi îl folosesc. Ia să vedem. Pentru că simt aici că e ca și cum vreți să vă găsiți acea liniște și nu reușiți. Răspunsul aici se pare că e în voi, da? În modul în care abordați o situație, în modul în care reacționați la ceva anume. Ia să vedem noi. Ia să vedem despre ce este vorba. E
ca și cum, uite, au ieșit niște arcane majore. Ca și cum, uite, destinul este mult mai aproape de tine față de cum ți-ai fi imaginat. Da? Deci e un fel de dreptate divină care ți se face, e un fel de susținere pe care tu o ai din toate direcțiile. Și avem așa, regina de cupe, da? Și 10 de cupe. Frumos, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Aici, uite, ți se cere că dacă ești femeie, tu trebuie să fii o femeie puternică, da? Care îi susține pe ceilalți, care dă dovadă de empatie, care dă dovadă cumva și de discreție, cumva acea energie feminină care îi susține pe ceilalți, care îi încurajează, care îi ajută, care îi respectă. Și avem Marele Preot și Doiul de Cupe, o legătură cu zodia Taur aici. Deci e ca și cum această dorință de a ajunge, da, să te căsătorești sau să ai o relație foarte bună, poate să țină în primul rând de relația cu tine sau e ca și cum ți se cere să pornești aici pe o bază foarte, foarte stabilă. Posibil și niște sfaturi foarte interesante pe care le primești de la o persoană foarte apropiată de inima ta. Ce mesaje mai ai? Avem arcana majoră moartea, da? Și avem aici o pasăre Phoenix. Este despre a te reinventa din propria cenușă, este despre a crește, despre a înflori, despre a te îndrepta spre o altă etapă a vieții tale, fără dar și poate. Și este, bineînțeles, și despre a schimba tot ceea ce tu crezi, da? Credințele tale, poate în legătură cu o relație. Următorul mesaj, din nou avem Doiul de Cupe. Da? Doiul de Cupe. Eu cred că pentru unii este o perioadă în care până nu învățați o anumită lecție, da, nu reușiți să treceți mai departe și în unele cazuri, eu simt foarte puternic că vi se cere aici foarte clar să dați la spate o relație care deja există, o relație toxică sau poate chiar niște idei pe care le aveți, niște convingeri pe care le aveți despre ideea de iubire, despre ideea de familie, despre ideea de relație. Da? Pentru că, uite, avem aici un cavaler de bâte, deci cineva care poate să vină foarte rapid către tine. Este o persoană foarte energică, este o persoană curajoasă care îți poate bate la ușă, la propriu sau la figurat. Mai vreau un mesaj. Șapte de cupe, 8 de cupe. Da. Și e clar aici, uite, că ți se cere să renunți, să dai la spate niște iluzii, să renunți în a mai aștepta. Da? Da, deci ți se cere clar să nu mai aștepți. Pentru că e clar că dacă situația asta nu a funcționat din prima, nu o să mai funcționeze de acum. Și uite, din nou, ideea aceasta de a da deoparte niște iluzii, niște așteptări care nu sunt realiste. Mai vreau un mesaj. A ieșit magicianul. Asta înseamnă că tu ai toată forța necesară. Deci tu ai toate uneltele la îndemână și simt eu că în următoarea perioadă vei avea parte și de niște revelații, da? Îți vei da seama și ce anume trebuie să faci, încotro să te îndrepți, că și cum vezi acele unelte care îți sunt la îndemână, tocmai pentru a reuși să-ți construiești acest imperiu. Și când spun imperiu, mă refer și la dragoste, și la profesie, și la orice. Da? Deci orice îți dorești, tu poți construi. Doar că, uite, avem împăratul și cu împărăteasa. Deci aici e și despre niște reguli. Niște reguli, da, care trebuie puse și, uite, împărăteasa vorbește despre bunătate, din nou, da, deci despre iubire, însă avem și Marea Preoteasă, care aici vorbește despre faptul că e nevoie să ții cumva lucrurile în secret, să le ții cumva pentru tine. Mai avem zodia Taur, zodia Berbec aici, zodia Pești mai avem și zodia Balanță. Na. Hai să vedem în încheiere un mesaj din acest pachet. Și avem așa, un copil mic și o fericire mare. Deci,
ți se spune clar aici să te bucuri de fiecare lucru mărunt precum un copil, da? Pentru că de ceea ce tu te bucuri vei atrage. Ce mai văd aici e faptul că unii e posibil să lucrați la un proiect nou, la o relație nouă, o situație nouă care pur și simplu se desfășoară în viața voastră fără dar și poate. Avem curte, da? Deci e ca un fel de dreptate. Repet, deci e ca un fel de dreptate și de nou început. E cornul abundenței aici, da? Care apare. Uite, avem a primi și a oferi cadouri, casă. Ei, poate să fie, da, și că ți se cere să-ți înfrumusețezi casa sau să-ți cumperi lucruri pentru casa ta, pentru sufletul tău. Posibil și acest lucru. Și să mai lași puțin, uite, o muncă excesivă deoparte. Asta clar ți se spune. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.